Gata. Acum și Five Nights at Freddy's, că de ce nu? Jocul ăsta e horror despre un paznic de noapte angajat la o pizzerie, un fan sau un ceva. Mă rog, hai să vedem. Și din nume Five Nights at Freddy's, ciudat, sunt 5 nopți. Da, sunt cineva. Alo? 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 Da, da. Da, mă, hai, nu pot. Așa vezi. Hai, salut. Lumină, ușă. Lumină, ușă. Laptop, camere. Da? Pardon. Da, singuratic. Mersi. Da. Oh, mersi de ziua mea, perfect. Ce să mai zic, frate meu, mersi. Da, chestii de alea tâmpite și legale. Da. Cum? Def? Bă, nu poate să moară aici și voi nu sunteți responsabili, a? Bă, eu credeam că m-am angajat într-un loc civilizat, mă. Păi, da, cum să nu? Cine, mă, astea? Păi, bă, nu le scoți și tu din priză, nu le scoți bateriile, dacă sunt animatronice. Nu le faci și tu ceva? Bine. Da, le respect. Le-ai frică de moarte? What the fuck? Cum? Out of... Nu. Coșmar, out of order. Așa aici Sion. Ce urât. Ai văzut? Da. Uimitor, na. De ce? De ce? Ce să mai facă? De ce? Ah, mă cred un costum? Da, eu nu sunt. E deja 3 dimineața, pot să zic că mi-ai mâncat dintr-o serviciu. Da. Bine. Nu a plecat. De... Uite, uite umbra, uite. Uite. Da. Bine, bine. Hai, noapte bună. A mai plecat unul. Se auzi zgomote din bucătărie. Uite-l. Ce s-a întâmplat? Băi, care e? Ce mai... Gata, e 5 dimineața, imediat. Se face 6 și am plecat. Uite-l ăla acolo. Ce faci? Pizza! Ți-e foame? A, vrei să petreci, uite-te și tu câte coifuri sunt pe masă. A, e ziua ta. La mulți ani. Uite ăsta aici. Ce e? Let's eat. A, eu când i-am zis că e foame. 6 dimineața.
Serios, nu fac și nimic ziua, nu... Stai că a zis că îmi dă bani cică de ziua mea. Sau la sfârșitul săptămânii. Iară? Bă, de ce? Bă, ia uite. Faci sport. Da. Mersi. De ce? Da. Aici parcă seamănă diferit. Da, bine. Mi s-a întâmplat să nu fie nicăieri. Decât în fața mea. Aici nu e Pilot Bow. Sorry, out of order. Da, aici ieșise vulpea. Ah, mersi. Ce faci? Nu am decât să stau și să mă plictisesc. Și mă uit la laptop. Intru pe YouTube. Joc ceva. Joc Five Nights at Freddy's. Ce? Vrei să mă sperii? Ce faci? Unde ești? Ah, acum te-ai întors cu spatele, ești rău. Nu mai suntem prieteni, ești un rău. Nu. Doar nu ai făcut ce cred eu că ai făcut. Asta merge bine. Și ușa? Ia uite. Acum faza cea mai tare. Bum! Tare. Da, eram sigur. Dacă nu mai are un să mai ducă, vine la mine. Omul ăsta n-are și el reflexe, nu... Gata, pum sau ceva, nimic. Stă așa să-i țipe ăla în față și îl încremenește. Da, și ieși așa stea noapte, mă rog. Altă dată.